Bună ziua! I-ați venit acest nou episod. Astăzi jucăm Block Party. Și eu sunt aici, dar că nu joc. Da, pentru că el n-are computer. Și pentru că părinții lui, tatăl nu lasă să se joace pe nimic electronic. Nu joc pe ascuns, dar să nu puneți la nimeni chestia asta. Începem 3, 2, 1. Start. Ok, Block Party. Asta-i culoarea. A început Pavel, deci i-a tâmpit la cap. Stătea fix. A început Block Party ei. Pam, pam. Ok, aici. Mai. Mama. Am avut și eu but. Dar mi s-au dus. S-au plecat. Ok, asta. Nu știu dacă se vede prea bine. Nu foarte bine, dar se vede. Unde-i? Asta, bă, asta e aici! Maica, ce eu spic. O să fac o serie și de FIFA World. Lux. Ca să ziceți ăla din un prieten misterios, dacă ați văzut. Da, e. Eu acum mănâncă. Taci, mă. O să mă... Ok, nu o să fac prea mult. Acum o să mai fac încă 3 meciuri și cam atât. Sau chiar mai puțin, un meci mai fac. Auzi cât durează un meci? Nu știu, 2 minute. Oh. Pentru că uite-te la... Depinde. Dacă joci cu unii buni, dacă joci cu unii proști. Da, am câștigat unul. Cred. Ce e GG? E ceva, nu pot să spun. Copilul e secretos. Dacă vreți să-i spuneți ce înseamnă, scrieți în coment. Ok, s-a început și ăsta, de ce? No, bă, party, de Nu ce? poți să omori? Nu. Păi n-ar fi corect. Da. Ăștia stâmpiți care cad. Papasca! Cum îl cheamă? Papasca! Nu, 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 nu! Papasca! Ok, asta e ultimul meci. O să fac acum, după ce se termine acesta. Ați auzit? Ai auzit și tu? Ce? Parcă a fost o femeie care țipa sau ceva horror. Fantomă, da. Poate Chucky. Uite, nu Freddy. Sau chiar mai rău. Băune. Da. Ok, haide, că am ajuns. No, bă, băiatule, bă. Asta e ce bă. Mă uit ca vicelul la poarta nouă. Ce? Mă uit ca vicelul la poarta nouă. La ce Nu, facă el. da, ăsta e. Ce? Scuze că... Eu mă uit acum ca vicelul la poarta nouă. Nu înțeleg nimic. Și nu mă judecați. Ce tu a făcut? No. O văzusem. Da, că mă duc la acest episod, lăsați like și ne vedem.